Nu am vrut să fac. Toată dată vreau ce șoate referiți. Stați puțin, ați făcut o afirmație gravă. Și mă asum. Păi asumați-mă atunci. Cine se simte? Spuneți la cine v-ați referit. Cine se simte? Ce spun? Pe cum cine se simte? Dumneavoastră știți cine este, vă rog să spuneți cine. Când voi decide eu să spun, voi spune. Nu decideți dumneavoastră când eu și să spun. Bine? Vă mulțumesc pentru dumneavoastră. Fără acoperire. Bine. Bun. În altă ordine de idei. Astăzi ducem gunoiul, deșeurile menajere ducem la Oradea. Dacă boile le ducem la, după 3 luni de zile, găsiți o soluție și le ducem la Craiova, le ducem la Caraș Severin, le ducem la Constanța, le ducem în Bulgaria, le ducem oriunde. Cine plătește costul transportului? Tot cetățeanul. Eu sper că actualul guvern, că va mai fi, viitorul guvern care va fi, trebuie să găsească o soluție națională pentru această temă. Uitați, de mâine Alba Iulia duce la depozitul de la Sibiu. Târgu Mureșul duce la Sighișoara. Când am spus că în toată țara este o temă, această problemă poate fi tratată izolat. De aceea am spus că mă voi implica, acum de vedere, experiența pe care o am și informațiile pe care dispun, că această problemă să fie soluționată, evident, pentru Cluj-Napoca, în primul rând, pentru că asta mă arde, dar și o soluție națională pentru această problemă care devine cronică. Vom avea tiruri numai privând cu noi dintr-un județ în altul. Din Alba în Mureș, din Mureș în Brașov, din Cluj în Bihor, din Dej în Satul Mare și așa mai departe. Și situația este cronică și partea de sud și est a țării. N-am toate datele, pentru că n-am avut timp să mă interesez, că era prea importantă tema de la Cluj. De aceea am spus că aici trebuie problema rezolvată cu implicarea celor două componente naționale, în primul rând, și europeană. Și cu acordul celor de se poate, pentru că nu poți să stai pasiv, o situație absurdă. Acum e vina primăriei municipiului Cluj-Napoca la cetățeanul de aici că altcineva n-a terminat un centru de deșeuri care poate îngeri la rândul nou exclusiv vina, ci e vina constructora, nu știu căror operator. Nu, domnule primar, e vina autorităților publice locale că nu au rezolvat această problemă. Și veniți și ne faceți comparații cu alte orașe când... Și nu faceți acum nouă comparați cu alte orașe. Că noi am fost privilegiați cu un tarif foarte mic. Știți că acum noi, dacă fiecare cetățean va plăti cu 20% mai mult, gândiți-vă unde sunt familii 5, 6 într-o familie. V-aș ruga să folosească persoane într-o familie. Nu duceți termeni care nu sunt doreți. Le crește prețul. N-aș vrea folosit de 20% pentru că eu cred că această creștere despre care am vorbit reală, vorbesc de creșterea reală. Astăzi aș vrea să vă confirmați, fiecare din această sală, care este cetățenii municipiului, plătim eu și dumneavoastră 7,05 bani pe persoană fizică. Acum plătim. Va crește la 8,38. 1,33 bani. Asta este creșterea. 1,33. Vreau să se înțeleagă acest lucru, că asta e situația reală. Pe capul de existență. Acest lucru să sperăm noi, că dacă va fi terminat centrul de deșeuri, va cădea, va fi mai puțin. Va fi, pentru că nu vom deplasa pe mai multe parte, va fi un centru de deșeuri. Dar asta e situația, tot vă cosmetizez, nu o răpățesc, este pur și simplu situația reală. Domnule primar, dacă îl puneam pe fiul meu, care are 14 ani în locul dumneavoastră, și puneam întrebarea, cum poți rezolva această problemă, el văzând la televizor că crește de taxe, zicea, cresc taxele. Altă soluție, nu ați găsit decât numai să creștem taxa? Se lasă strană, soluția pe care o pun până să mai numai. Trebuiau găsit alte soluții. Nu ziceți dumneavoastră din înțelepciunea pe care o aveți. Nu știu înțelepciunea. Nu sunteți primar, nu aș trebuia să vedeți în fața deliberativului și să le spuneți ce soluție ați găsit. Asta v-am spus. Deci ați găsit o singură soluție, să măriți tariful. Asta ați găsit, asta oricine eu găseam, a spus și fiul meu de 14 ani, dacă era locul dumneavoastră, mă reatărit, nu știa, aveți o la probleme. Un primar trebuie să găsească soluții să nu împovăreze populația, domnule primar. Asta să împovărăm populația pentru că le mărim prețul la, și tarifele. Ajungem la acea situație. Noi greșim, cetățenii plătesc, domnule primar. Nu se poate așa ceva. Până când facem lucrurile? La persoană președinte, permiteți.